Acțiunea, emoții și iubire cu o poetă contemporană născută în Republica Moldova, Ala Tonu, autoarea cărților Ultima ninsoare și Spirit liber și membră în Uniunea Scriitorilor de Limba Română. Poezia pe care am ales-o astăzi se numește E sărbătoare astăzi. O iarnă ca-n povești cu pomii înzăpeziți, sporadic fulgii cad în marea de ninsori, luceferii în eter dansează rătăciți, mozaic pe ferești, pictează gerul în zori. Zăpadă de cristal persistă albul pur, se zbate pe sub ea doar verdele din ierbi, miroase în casa brad, prin visele contur, steluțe aurii coboară în frunți la cerb. Colini se aud prin curți, plăcute melodii se amestecă în văzduh cu aromele din burg, iubirei în priviri, celeste simfonii, sub arc de cer măreț, încet prin suflet curg. Albi îngeri sclipitori, pe adier de vânt, coboară în jos și noi aprind lumini tăcut, ce aproape i-a priviți e cerul de pământ, e sărbătoare azi, Hristos ni s-a născut. Mulțumim, dragă Ala Tonu, pentru minunatele versuri.